ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi suntem în vizită la Centrul Echitas. Vorbim cu Mariana State despre dependențe. Bună ziua, doamnă! Bună ziua și bun venit la Centrul Echitas! Mulțumim frumos! Este o onoare pentru mine să vin aici și să văd cu ochii mei centrul acesta. Mă bucur! Haideți să ne povestiți și nouă despre ce este vorba. Suntem un centru care ne ocupăm de dependențe și istoria noastră este puțin mai lungă. Am început în urmă cu aproximativ 9 ani dintr-o cerință socială, când foarte multe cazuri care veneau în terapie au început să aibă legătură cu consumul de substanțe și așa a început acest drum. Am fost la început susținuți și coordonați de Castle Craig și am avut inițial un centru cu scoatere din mediu. Ne-am transformat ulterior și ca urmare a pandemiei într-un centru cu program de zi. Și asta și datorită observațiilor pe care le-am făcut în decursul timpului, în sensul că atunci când vorbim de dependențe, vorbim de un proces de schimbare care presupune mult timp, iar scoaterea din mediu este o soluție pentru anumite cazuri, dar recuperarea este necesară și după. Nu poți să scoți din mediu o persoană 10, 11, 12 luni și mai mult de atât, scoaterea din mediu este, să spunem, oferă un climat total diferit față de cel de acasă. Sigur. Și atunci este foarte importantă această recuperare în mediul de viață, ca persoanele dependente să poată să spună un nu, să facă schimbări reale în anturaj, în stilul de viață, tocmai pentru a reuși să se recupereze. Practic, nu știu cât sunt familiarizați telespectatorii noștri cu procesul de recuperare al dependențelor. Dependența înseamnă, într-o primă etapă, scoaterea din mediu, cum ați spus dumneavoastră, efectiv instituționalizare, iar ulterior, ceea ce spuneați și foarte bine subliniat dumneavoastră, înseamnă să învețe să trăiască altfel în mediul lui obișnuit de viață, pentru că, da, durează foarte mult timp, durează ani de zile și este nevoie de această asistență pe toată perioada de recuperare. Când se numește recuperat o persoană care a avut o dependență? În primul rând, când își poate menține acest obiectiv, de a rămâne abstinent, de a nu consuma substanțe, și aici includem și alcoolul, pentru că în mod frecvent persoanele împart dependențele de droguri și alcoolul este separat, dar și alcoolul este drog. Deci în momentul în care ei rămân abstinenți, în care au făcut schimbări în anturaj, în preocupări, și-au reluat activitățile școlare sau profesionale și când au pur și simplu altă viziune asupra vieții, sunt pe altă direcție. Pe una mult mai sănătoasă. Sigur, pe una mult mai sănătoasă, mult mai concretă și mult mai adaptată. În așa fel încât, știți, până la urmă, a fi matur înseamnă să fii independent, să fii autonom, să poți să te întreții și să-ți asiguri un trai. Iar pentru asta, sigur, e nevoie să muncești. Da, este nevoie să muncești și să gândești în acest sens, adică să-ți dorești să faci lucrurile acestea. Sunt foarte mulți pacienți cu dependențe și de droguri și de jocuri de noroc. Dependențele sunt multe și dacă telespectatorii noștri au curiozitatea, și chiar îi invit să se uite pe site-ul dumneavoastră, o să vadă că aveți mai multe categorii de dependențe.
Da, ne ocupăm de mai multe tipuri de dependențe, iar dacă ne referim la substanțe, spuneam că în urmă cu 9 ani era un necesar social pentru servicii de genul acesta, dar era într-un anume procent. Pot spune că acum, după 9 ani de zile, sunt foarte multe solicitări, sunt foarte multe persoane care sunt dependente și care au nevoie de ajutor și care încă nu apelează la un ajutor, dar această problemă a crescut. Da, a crescut foarte mult, îngrijorător aproape, pentru că există și problema legată de ce înseamnă tratamentul și totodată și de informare. Deși a început să se cunoască în public ce înseamnă dependența și faptul că necesită tratament, mulți dintre ei încă nu știu ce înseamnă acel tratament. De cele mai multe ori mi se întâmplă și mie la cabinet să vină cu cineva din familie, iar persoana aceea din familie să zică: ok, vi l-am adus, vreau să le iau fără dependență, că am nevoie de la casă așa. Nu stau lucrurile chiar atât de simplu. De obicei, prima ședință eu o aloc pentru a face o evaluare și a constata dacă vorbim sau nu de o dependență. Nu orice, eu știu, exces sau o situație de consum care se termină cu consecințe înseamnă neapărat dependență. Când vorbim de dependență, vorbim și de criterii. Știți că ele sunt în manualele de diagnostic. După această primă ședință în care vedem dacă este vorba de un obicei prost, de abuz sau de dependență, atunci putem face și recomandările. Cu privire la substanțe sau poate chiar și la alte dependențe, poate fi necesară internarea în cazul substanțelor detox-ul, în cadrul jocurilor, vorbim poate de alte patologii care necesită tratament psihiatric. După ce se stabilizează medicamentos sau în același timp în paralel cu tratamentul medicamentos, pot fi scoși din mediu dacă este nevoie, dacă sunt riscuri de recădere, dacă persoanele sunt instabile, dacă au pur și simplu nevoie de reeducare a programului de somn, de masă, atunci este foarte important să fie scoși din mediu și să înceapă primii pași ai procesului de schimbare. Și dacă aceste etape nu sunt absolut necesare, atunci cu sau fără tratament ei pot intra în program de recuperare. Și de asemenea această primă ședință presupune și foarte multă informare, în așa fel încât și persoana dependentă, dar și aparținătorii să înțeleagă rolul fiecarei etape și să poată să aleagă. Cea mai mare rezistență de obicei este cu privire la tratamentul psihiatric și la detox, dar este foarte important în această primă ședință să le prezint cât de utilă și unde e locul acestei etape în recuperarea lor. Și deja să știți că sunt foarte mulți beneficiari care după această primă ședință merg, fie se duc la spital cu bilet de trimitere prin medicul de familie, fie prin urgență, deci chiar am avut în ultimul timp mai multe cazuri care au acceptat. Au acceptat tratamentul și familia s-a implicat? Da, sunt situații și situații. Nu există o formulă general valabilă. Vedeți, fiecare situație are particularul ei. Sunt familii care acceptă mai ușor, sunt familii care intră în negare, se tem de această realitate, preferă să caute alte soluții. Știți, ca și în alte boli, când mergi și ai un diagnostic grav, prima dată te gândești că nu e așa, mă mai duc să mai verific și pe altcineva să văd ce spune. Poate îmi spune ceva mai blând care să-mi placă. Da, da. Și atunci, sigur, există un întreg parcurs. Unii caută alte căi, alții se întorc și urmează propunerea pe care o facem noi aici și care este o propunere care ne-a adus rezultate.
Sigur, pentru că este extrem de important de înglobat și participarea familiei, pentru că spuneați și mai devreme, are un rol foarte important și mai mult decât atât ajută și poate ajuta la susținerea tratamentului și ulterior recuperare, pentru că dependența nu e doar a individului. Dependența și codependența. Da. Sigur că vorbim de un sistem și la un moment dat, odată ce persoana intră în recuperare, noi lucrăm în echipă, acordăm și servicii de suport familiilor în cadrul programelor terapeutice. De obicei, când familia ajunge să-și dea seama că cineva apropiat are probleme cu dependența, simptomele sau gradul de afectare depășește zona aceasta medie și nu mai pot fi negate. La începutul acestei boli, simptomele pot fi atribuite altor aspecte, familia poate nega, dar când simptomele și problemele cresc și ajung în general în zona aceasta medie sau accentuată, atunci cer și servicii. Sunt și ei la fel de afectați ca și consumatorul, pentru că există o mare similaritate între afectarea unui dependent și a unui codependent și eu spun așa, dacă dependentul este obsedat de cum să-și facă rost de substanțe sau cum să-și facă rost de bani să meargă la jocuri, codependentul și respectiv familia este obsedată de ce face copilul, ce face partenerul. Dacă există probleme și gândirea este afectată ca urmare a unor tipuri de adicții, și familia este afectată în gândire, există oboseală, obsesionalitate, lipsa soluțiilor. Afectarea emoțională, care este și de o parte și de alta și care poate fi cu depresii, anxietăți, probleme de comportament, accese de furie, submisivitate, probleme sunt și de o parte și de alta și atunci sigur că și familiile au nevoie să fie susținute ca să poată să acționeze într-un mod cât mai eficient. Da. Pentru că nu orice facem este eficient. Da, și mai ales în situații de genul acesta sunt multe provocări și multe situații în care, neștiind cum să gestioneze situația, uneori mai mult rău fac decât bine și antrenează dependența unii celorlalți. Mă bucur mult că am vorbit despre acest lucru. Aici, la centru, ce fel de terapie aplicați? Depinde, spuneam, de gradul de afectare. Avem și servicii online și pot să spun că din pandemie am lucrat prin acest tip de activitate online și cu români din străinătate. Iar după 2 ani și pot să spun că au avut rezultate, pentru că nu doar că sunt în afara consumului, ci sunt și pe alte direcții. Unii s-au recăsătorit, au familii, au performat în joburi și pot să spun în felul acesta că rezultatele au fost foarte bune. Dacă persoanele sunt cu probleme mai mari, atunci programul nostru vizează sau cuprinde mai multe tipuri de terapie, în așa fel încât să ne atingem obiective. Lucrăm pe obiective lunare și sigur avem un pilon important, cel al 12 pași Minnesota, ușor, să spunem așa, adaptat vârstelor, pentru că Minnesota se bazează foarte mult pe credință și mulți tineri ei manifestă rezistență, dar nu dintr-o cunoaștere a credințelor, ci mai degrabă datorită unor informații obținute în discuțiile curente și care poartă mai multă amprenta a revoltei. Deci, cei 12 pași Minnesota pe care îi adaptăm la
vârstă și la apartenență, programul de prevenire a recăderilor, un întreg program de învățare prin care ei să înțeleagă rolul gândurilor, emoțiilor în derularea unor comportamente, cum se leagă aceste trei aspecte și cum pot duce la recăderea în consum, ca să poată în egală măsură să intervină și să prevină recăderea. Ei învață să-și evalueze și să-și observe gândurile, să-și gestioneze emoțiile, să-și analizeze comportamentele, tocmai pentru a putea să se oprească la timp. Avem terapii complementare, facem art-terapie, psihoeducație, meloterapie, dezvoltare personală și, bineînțeles, terapiile individuale. Am înțeles. Deci aveți și terapii individuale și terapii de grup. Și de grup, da. Este foarte bine și este un lucru excelent, pentru că telespectatorii noștri este bine să știe că se lucrează și în individual și în grup, pentru că niciodată nu putem să facem o problemă cu fundiță și să o ducem la psiholog și să se rezolve bătând din palme. Este un efort de echipă, este holistic, adică acoperă mai multe aspecte ale dinamicii și în plus de asta este extrem de important această parte de nu e singur. Este important și ăsta este primul efect la cei care sunt motivați, acela de a veni, acela al grupului. În momentul în care vin în grup și văd persoane aflate în diverse stadii ale schimbării, întâlnesc persoane care mențin această abstinență de 7-8 ani, chiar săptămâna aceasta sărbătorim 8 ani de abstinență la o persoană dependentă. Sigur, deci această primă ședință de grup aduce nu o normalizare, o relaxare. Nu sunt singur, sunt și alții și se poate. Exact, se poate. Deși la început există foarte multă rezistență la ideea de grup și asta în strânsă legătură cu informațiile pe care le au din filme. Chiar unii și întreabă și ei, ca în filme, ce facem noi aici, după ce vin în grup și vorbesc deschis și relaxat și într-o manieră în care nimeni nu este judecat, atunci se creează o legătură și grupul devine o resursă. O resursă extrem de importantă, de altfel, în tot acest proces. Așa este. Iată, deci că aici, la centru, oferiți o gamă variată de soluții pentru oricine este interesat și motivat, în mod special, începând de la evaluare, la tratament și mai departe la menținere, ceea ce este extrem de important. Menținerea este un obiectiv de viață și presupune o întreagă conduită, chiar păstrarea legăturii cu grupul. Și aici dau mereu exemplu de un cetățean american care avea 37 de ani de abstinență prin metoda Minnesota și a venit în România într-o misiune, a căutat un centru unde se lucra cu această metodă. Așa a ajuns la noi și după 37 de ani încă ducea mai departe mesajul și îi susținea pe cei care erau la început. De ce? Pentru că această conduită îl face pe cel dependent să nu uite și să țină drumul, să să-și reactualizeze mesajele, să rămână vigilent. Da. Și acest exemplu chiar a contat mult pentru cei care l-au întâlnit. Superb, este absolut extraordinar. Cred că astea sunt momentele cu cea mai mare satisfacție în profesia asta.
Da, există satisfacție când, sigur, vin și noi, metoda Minnesota folosește niște bănuți motivaționali care contorizează reușita și pe care îi oferim anual, bănuțul de 7 ani, de 8 ani, și ori de câte ori ne adunăm și aniversăm reușita în abstinență, este un moment de mare satisfacție și, sigur, aceste momente sunt cele care mă și încarcă și îmi dau curaj să merg mai departe. Da, pentru că aici nu este doar despre terapie, ci sunteți și dumneavoastră implicată. Este un lucru pe care îmi doresc să-l știe telespectatorii noștri, că oamenii care lucrează cu dependențe și nu numai cu dependențe, dar în general psihologii, sunt implicați în munca lor și trăiesc poveștile clienților lor. Nu cu aceeași intensitate, nu cu aceleași experiențe, dar sunt implicați acolo emoțional. Nu este un act până la urmă. Sigur că stând cu unii zi de zi, legăm relații, ne povestesc viețile lor, își pun viețile lor în mâinile noastre și acest gest de încredere ne leagă. Dar la rândul meu sunt mamă și în momentul în care vin copii de 14, 16, 18 ani, sigur că partea aceasta din mine rezonează. Sunt tineri frumoși, sunt deștepți, sunt copii olimpici, sunt copii în care familiile au investit timp și energie să-i formeze și să ajungă undeva. Și atunci, sigur că în momentul în care vezi acești tineri și care sunt tulburați, care au idei delirante, au halucinații, nu își leagă ideile, am avut frecvent cazuri de tineri care nu puteau să lege două cuvinte pentru că nu mai dețineau sensul acelor cuvinte și da, e de impact și pentru noi să vedem aceste tulburări, dar pe măsură ce ei recuperează și se întorc pe drumul lor, satisfacția noastră este mare. Sunt absolut convinsă. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați avut disponibilitatea să ne acordați acest interviu. Mi-aș dori cu o ocazie viitoare să mai putem vorbi despre dependențe mai pe larg, privind ce înseamnă și ce se poate face realmente, pentru că mi-aș dori cumva ca această psihoeducație să fie cât mai clară pentru oricine și-ar dori vreodată să știe, chiar și de curiozitate, chiar dacă nu are pe cineva implicat. Sigur, noi acum suntem la început de drum, vom deschide o asociație și sper să avem o cuprindere mai mare în momentul acesta. Serviciile sau numărul persoanelor care pot beneficia de servicii în centru este încă restrâns, dar pe măsură ce vom deschide asociația, sper să fim o soluție pentru cât mai multe persoane și atunci, sigur, cu drag o discutăm și vă ofer informațiile de care aveți nevoie. Mulțumesc foarte mult!